Alo. Alo. Bună ziua. Bună ziua. Am luat numărul de pe site-ul vânzări.com. Da, vă rog. M-ar interesa și pe mine dacă aveți cumva ceva puios de ciobănesc german. Doar la comandă. Așa, și cum se procedează? Contract avans. Am toate detaliile sunt pe pagină. Cum? Cam toate detaliile sunt pe pagină. Da, m-ar fi interesat cam în cât timp... Și asta scrie acolo, stimată doamnă, pe prima da, pagină. telefonul, puteți vorbi. Da, sigur, dar spus că pe pagina ați citit. Păi da, Deci dar... pe prima pagină cu litere mari, 30 de zile sau 7 zile. Păi da, dar care se poate livra și în 7 zile sau maxim 30 de zile? Și în 7 zile sau 30 de zile, depinde cum vă permite. M-ar fi interesat cât mai repede posibil. În 7 zile 260 de euro liniile europene, 360 de euro liniile americane de talie mai mare. La ciobănesc german? Da. Nu știam că sunt două linii. Linii cu spatele mai drept. Și ce cu spatele acela mai lăsat, de-au părul mai lung. Acelea nu au părul mai lung. Bine, nu cum erau... Ce cu spatele lăsat? Cu spatele lăsat, cu păr scurt, 170 de euro în 30 de zile, 250 de euro într-o săptămână. Așa, și au și acte? Cu pedigree începând de la 650 de euro. 650 de euro cu pedigree. Păi pe mine m-ar fi interesat cu acte în principiu. Nu n-aș fi vrut să îl sterilizez acum cu... Nu, este o spie cine spune asta, că câinii de rasă nu se sterilizează. În numărul 1 din 2014 spie că câinii comunitari și metișilor se sterilizează, nu câinii de rasă. Păi da. De vreme se trece în REX, în registrul câinilor cu stăpân, ca o anumită rasă, un câine, atunci nu se sterilizează. Păi da, de acolo, noi am înțeles că trebuie să aibă acel pedigree. N-ați înțeles bine, este o dezinformare. Și nimeni nu-și ia atâta oboseală ca să citească, ordinul este pe internet, se poate citi pentru oricine, să citească, să vadă, atunci ce n-ați înțeles din fraza că câinii comunitari... Că acei câini care nu sunt de rasă trebuie sterilizați și câinele este atestat doar prin acel pedigriu. Nu, doamnă dragă, dacă odată în REX, deci se înscrie orice câine, se înregistrează în REX, registrul câinilor cu stăpân. Dacă scrie acolo că câine ciobănesc, rasa ciobănesc german. Da, și atunci... cum atești rasa dacă nu ai acte? Dacă e trecut acolo, doamnă dragă, dacă se scrie acolo că este ciobănesc german, nu trebuie niciun atestat. Că oricine vede și scrie bine cu carnetul de sănătate, cu pașaportul, și acolo scrie, ce atestat mai trebuie lângă? Se sterilizează câinii comunitari și metișilor. Și punct. Atât. Oricum aș fi vrut să le iau cu pedigree, că mai sigur. Sunt banii dumneavoastră, sigur că da. Și de unde provin acei câini cu pedigree? Polonia, Slovacia, Cehia, Ungaria. Și pot să văd, dacă vă trimit un mail, ați putea să-mi trimiteți niște poze să-i văd? Numai după ce se face contract, altcumva eu nu telefonez în neștire în străinătate și asta costă, pe cum știți. Dar nu aveți niște poze cu pui? Sunt momentan disponibil peste 21.000 de pui de ciobănesc german, despre care să vă trimit poze. Păi, da, aș vrea să-mi aleg, sau aveți undeva, să-mi spuneți... Îmi pare rău, nu mai sunt căței disponibili, nu mai sunt. Încercați la cineva o zi bună. La fel, la revedere.